tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi ne vom juca Minecraft cu Flavius. Salutare! Și câte like, dați acolo un like, subscribe și un clopoțel. Câte like-uri să facem, Flavius, la videoclipul ăsta? 30. Ok. Dacă nu dați like, cei care au kendama o să vin la noapte la ei acasă și o să le tai iața de la kendama. Exact. Și o să vă furăm kendamele. Exact. Și o să le punem altă ață. Exact. Și nu o să nu mai aveți cu ce să vă jucați. Oh yeah. Oh yeah. Sper Bă, că... tare această casă. Îmi place. Avem pat amândoi. Exact. Avem aici, putem să ne facem baie. Asta mai mult e apa la fermă. Asta e de de morcov. Asta e de fund. Bro, stai că s-a auzit ceva. Uite, Flavius, pe Bela, îți place de Bela? Bela. Salut, Bela. De ce nu-i pui name tag? Păi dacă n-am... Ai uitat? Eu sunt un invitat nou, apropo. Exact. Trebuia să le spun apropo. Bă, nu mi-ai spus de asta ta, de baza asta ta, care nu e bază. Care nu e bază, e o mină. Păi dacă sunt eu pe server, să știi că eu sunt un pro player și o să fac foarte multe. Am fost aici, Flavius. Ai venit degeaba, că eu am fost în cave în mina asta și am luat cu programat. Bă, pickaxe-ul meu! Uite, niște pickaxe. Bă, haideți să mergem la minat, haideți să mergem la minat, să mai facem torțe. Să am și eu. Stai, bă, că-ți dau eu cam 16. Bă, dă-te naiba, dă-te naiba. Ce-i? Bă, dă-te că vine creeper. Stai așa că mor eu. Bă, dar nu bubuie. Ba da, fix când se bubuie l-am omorât. Good boy. Bă, ia torțe, că am eu torțe. Oh, give me some. 31. Mama, 31? Tu mai ai cumva? Da, mai am 32, că aveam număr impar. Opa. Mersi, Flavius, de o torță, ia-ți torța înapoi. Nu vreau doar 30, atâta, lasă așa. Bine. Eu merg la minat. Stai, bă, avem și sus? Nu. Încă nu, dar... Încă nu dau să avem. Încă nu dau să avem. Ok. Aoleu, nu mai am sticlă. Aici e fără geam. Acum am observat. Da, eu o să... Și ca să știți, eu m-am apucat de seria asta înainte să filmez, înainte să-l aduc pe Flavius. În hartă. Că eu am vrut să-mi fac o hartă, dar nu mi-am dat seama să fac și videoclip, așa că... De asta avem atâtea chestii. Da, haideți să spargem copacii ăștia, că cad prea multe și nu-mi place. Spargem toți copacii. Uite. Spargi tu, Flavius, că eu nu pot acum, că fac la fermă. Ok. Da. Punem așa. Miau, miau, bășau. Mamă, la fix mai am două găleți. Pardon, de fapt le avem. Da. Și să fac telar nechisite. Mamă, avem o problemuță. Ce? Gata, am rezolvat. Era la ferma de Wii, avea
aveam spațiu de câte 6 și mie nu trebuia de câte 6. Bă, what? Și nu mai lasă să plantez. Gata. Nu mă lăsa să plantez. Și la unele nu mă lasă încă. Mergi, mouse! Schimb mouse-ul. Uitați ce sensibilitate are asta. Da, mai grav și ce sensibilitate are asta. Da. Bam. Bam, bam. To nu merge, to nu merge. To nu mergi. Nu mergi. Aici nu mergi. Aici. Bam, bam, bam. Miau, miau, bășau. Da, da. Unde nu merge nu pun. Nu mă interesează. Să pun torțe, că n-avem torțe. N-avem lumină la fermă. Get your butt ass. Bun. Bomboclad, pusiclad. Flavius, o să avem nevoie de niște lemn de sprus. Adică uite lemn de ăsta, nu? Uite de ăsta, bă, de sprus. Ăsta e de brun sau de ce? Oak, pardon. Ai oak log? Sau nu? Dacă ai, strânge și pune-le în chest. Că o să mă apuc să fac o casă. Nu, am lemn, nu gen lemn, gen așa. Gen de ăla de un copac. Gen material. Am material. Adică ai oak plank. E bun și oak plank. Bă, nu mai planta de-ăștia. Vezi să nu mai plantești copaci de-ăștia că cresc ca la naiba. Știi unde ce faci cu ei? Gata, îi arunci aici, că eu apă. Ce faci, mă, aici? Turnul Niagara. Uite-l, Flavius, ai lemn de-ăsta. De sub tine. De sub tine. Acum am doar 5 bucăți. Ia. Ok. Sau lasă, faci ce vrei tu cu ele. Hai, la somn. Ok.